Da, și să vă spun că e despre doamne și cu doamne, dar că nu suntem toate vinovate. Și cu această descriere îi spun bun găsit lui Adia Soltanie, care astăzi încearcă imposibilul. De fapt, tu ești așa un fel de Tom Cruise în Misiune Imposibilă, cum să faci ca o femeie să cheltuie mai puțin? Asta a fost. S-a încheiat, mulțumim că în viața s-a terminat. Ceva, da, ceva dacă trebuie. Dacă mă scanați cu scannerul ăla dinainte. Exact, nu niciun scan, că nu e bine. Hai să bănuiesc că ai pregătit cartoane, bănuiesc că ți-ai făcut lecțiile, da. Părerea ta despre femei în materie de finanțe este? Este foarte bună. Părerea ta a doua. Și a doua e foarte bună. Și a, bună. A treia e din ce în ce mai bună. Așa, te rog. Ideea e că eu țin niște cursuri în companii. Sunt invitat să învăț un pic angajații să... Și ai observat că... Și am observat că femeile încep să ia decizii din ce în ce mai scumpe, singure. Adică își cumpără case singure, își cumpără mașini singure, iau decizii financiare din ce în ce mai importante la și nivel mai de 10.000 de euro. Și asta e vestea bună, pe de-o parte. Pe de altă parte, mă bucur iarăși faptul că cam 80% din cursanții care intră la un curs de educație financiară sunt femei. Okay. Asta e o veste bună. Ele înțeleg că au nevoie să gestioneze un pic mai bine. Să zicem că acolo se mai poate face ceva. Da. La bărbați, părerea mea este că din perspectivă financiară sunteți născuți din aceeași mamă. Rarisim sunt câteva fire așa răsărite, dar care au alte probleme și atunci mai bine exact. Stai cu... Și sunt în alte țări. Exact. Da. Și pentru că femeile iau decizii din ce în ce mai scumpe, sume din ce în ce mai mari, sunt antreprenoare și deschid business-uri. Adică intră într-o zonă care, nu știu, până acum da, câteva 10 de ani erau, clar. Era rezervată mai degrabă bărbaților. E cu atât mai important ca ele să înțeleagă acest univers. Și plecăm de la câteva recomandări pe care le dau înainte de căsătorie. Asta da? Fiind prima eroare pe care exact, o facem. Prima greșeală și anume să își facă un buget personal și să și-l controleze din timp, să-și creeze acest obicei de a avea un obicei, de a avea un buget personal și de a înțelege exact ce bani intră și ce bani ies. Al doilea este să dezvolte obiceiul de a economisi, de a pune deoparte 10-15%. Deci uite, azi e zi de salariu, da? Primul lucru, să nu avem vorbe la proces, primul lucru, mă uit, mă fac că nu văd ceva. Și îi pun într-un cont. Doamne ajută, nu umblu. Asta e filozofia de viață. Că e un transfer bancar într-un cont la care ai mai greu acces. Exact. Că îi schimbi într-o valută și ți vine mai greu să îi schimbi după aceea înapoi. Ideea este, când ai luat salariu, în prima zi, a doua zi e prea târziu deja. Când ai văzut calzi. Exact, când sunt proaspeți și aburinți. După aceea, înainte de căsătorie, foarte important să înțeleagă universul financiar al viitorului partener. Și asta se face făcând cu el, împreună cu el, un buget ca să fii... Făcând cu el interogatoriu. Dragă iubitule, hai să fim sinceri unul cu celălalt. Și să-mi spui tu mie așa, crezi că sunt lucruri pe care ar fi bine să le știu? Da. Mai bine să le află de la tine decât să le află din exact. Altă parte. Pentru a nu te ucide ulterior. N-aș merge chiar cu lampa în ochi, dar ați face un buget înainte. Acum că zici, s-ar putea să fie dar mai bine. Dar puteți să încercați, nu știu, 2 săptămâni fără mâncare caldă sau să-i tăiați niște facilități? Sunt niște facilitățile, așa, cu facilitățile, da. Și atunci faceți împreună un buget personal. Nu, că după personal. Aia s-ar putea să crească bugetul de cheltuiele externe casei și nu e bine. Așa. E foarte important să înțelegi pe ce dă banii viitorul soț, astfel încât să nu descoperi prea târziu ce hobby-uri are, ce pasiuni, ce datorii sau ce alte lucruri să ascund pândulapuri pe acolo. Și încă o dată un sfat extrem de important, niciodată nu semnați credite cu iubitul actual. Da? Cu iubii, cu pisii, cu mai știu cine. Never. Dar stai puțin, uite, dacă să zicem, a semnat doamna, a semnat, a primit inelul, urmează să se căsătorească peste, nu știu, o jumătate de an, dar a apărut o oportunitate. Mai stați jumătate de an, că oportunitățile sunt... Nu se termină casele, nu se termină mașinile, nu se termină terenurile, nu se termină business-urile, nu se termină... Mai stați un pic, da? Și nu vă grăbiți. Adică... Păi și dacă te căsătorești, nu e același lucru? Intri într-un alt domeniu care este un alt regim care este un pic mai sigur pentru mai reglementat. Exact. Ok, da. Bun. Deci nu vă aruncați într-o zonă de credit pentru că veți rămâne măritate mai mult cu banca decât cu partenerul. Încrederea în celălalt. Avem o parte dintre colegii din regie, nu vreau să le dau nume, care sunt de un romantism. Cum să spun eu? Deci Sani, așa, ca să... Și romantismul și încrederea în partener, unde rămâne Adia Soltanie? Păi nicio problemă, eu zic doar să nu vă grăbiți. Dacă asta zic, un eu plan... zic că trebuie să lucrezi la încredere. Da.
niciodată nu știi ce e la ușă. Da, să vedem. Așa, următorul. Mai departe, deci e foarte important să înțelegi în ce te bagi. Eu nu zic să nu-l mai iei. Sau bine, mai să spunem că și tu și eu suntem doi prudenți, mega prudenți, pentru că și tu și eu mai, poate mai puțin, dar am înțeles ce înseamnă și fericirea financiară, dar și durerea financiară și atunci e bine să sufli și în iaurt. Da, așa. Da. He, după căsătorie, evident, bugetul familiei. Deci asta este... O să mă auziți de fiecare dată când mă chemați pe aici, o să mă auziți bugetul familiei. Descărcați-le gratis la mine pe site, e un tabel Excel, vi-l faceți, înțelegeți foarte bine ce bănuții se plimbă prin casa voastră. După aceea, foarte important este o discuție lunară despre bani la începutul lunii. Adică sau în ziua ședință de salariu. Când au venit banii, stați un pic și vedeți ce bani aveți și pe ce urmează să se ducă. Cele mai mari cauze de scandal și de ceartă în familie sunt atunci când intră banii, cei doi parteneri nu stau de vorbă să înțeleagă ce urmează să facă, fiecare începe să cheltuie de acolo, după vreo 2-3 săptămâni banii s-au dus și încep reproșurile. De ce ai cumpărat asta? Nu te gândeai că trebuia să facem asta la altă? Dar tu nu te gândeai că ne trebuie asta la altă? Știi care e părerea mea? Bun, ședință, brainstorming între cele două capete, da, din familie. Unul trebuie să conducă finanțele. Ce înseamnă condus? Înseamnă să preia responsabilitate. Okay. Deciziile se iau la comun, dar cine livrează, plătește facturi și păstrează o mentenanță, ca să zic așa, la capitolul ăsta, trebuie să fie unul singur. Mm-hmm. Unde-s două capete și fiecare are păreri. Acum aici e foarte important ca celălalt să nu abandoneze domeniul. Asta e la tine. Deci eu descurc dacă câștigă 1.000.000 de euro pe lună și atunci poate să abandoneze la mine ce vrea el. Așa. Da. Și când apar copii, iarăși foarte important ca să ne concentrăm un pic pe educația financiară pentru ei. Ești foarte interesat de domeniu și cel mai simplu sfat pe care îl dau, nu le mai țineți o pușculiță sau un borcanaș, dați, faceți-le trei sau trei plicuri sau ce vreți voi, în care banii să se împartă, după cum spun, 50% vise mari, 40% mici cheltuieli și 10% fapte bune. Copilul o să învețe să aibă răbdare, ca să vină să-și cumpere o bicicletă peste 6 luni sau un an, să facă alegeri pe termen scurt și să se gândească și la alții. Să fac o poză că și noi trebuie să implementăm principiul asta este extrem de important și copilul învață foarte multe chestii din acest sistem. Eu țin în cursuri și pentru copii în școli, văd cum se transformă copiii care sunt implicați în zona asta de educație. Hai la următorul. Da? Hai să vedem mai departe ce... După divorț sau care era? Că era înainte de căsătorie, după căsătorie și practic la divorț. La divorț e foarte interesant să vezi cum stăm cu încrederea unul în celălalt. Să vezi total. Ce strategii de linșare a partenerului. Da. Aha. Deci acolo dispare tot romantismul. Dar acolo apar banii. Acolo apar banii. Da. Solicitările de bani, solicitările pe acolo devine o tranzacție, pur și simplu o tranzacție financiară. Exact, foarte interesant cum se transformă oamenii atunci când în fața lor este un om care nu mai dorește să fie cu ei. Da. Interesant, foarte interesant. Aici este un instrument pe care îl recomand, trebuie să-l aibă fiecare casă, și anume, este un biblioraft. Așa. În care o să vă rog să puneți 13 separatoare sau 12 separatoare, e foarte important ca familia să țină foarte organizate aceste documente. Yeah. Prima zonă ar trebui să fie actele de identitate. Da? De multe ori le avem împrăștiate în diverse locuri și problema este că partenerii nu prea știu. Unde e asigurarea de viață, dacă are, dacă n-a expirat? Da? Sunt unde foarte multe cazuri. Unde e certificatul copilului? Unde mi-e buletinul? Exact. Unde mi-e cap? Pașaportul și așa mai departe. Actele de studii, actele imobiliare ale casei în care stați și ale proprietăților imobiliare. Acolo trebuie să stea actul de proprietate, cadastru, asigurarea, impozitele la zi și așa mai departe. Ce e foarte important, asta e o zonă de care știu amândoi partenerii, în caz de Doamne ferește ceva, știi unde să te duci, nu începi să sapi în grădină, dar să o să scoți parchetul din casă să afli unde sunt actele, informațiile bancare, actele auto, datorii dacă sunt, un biblioraf pentru investiții, astfel încât să știm cine are fonduri mutuale, unde sunt, care, ce sume sunt pe acolo, da? Afaceri, ăsta e un lucru extrem de important, pentru că de obicei... Când spunem fonduri mutuale, nu spunem fonduri ascunse, secrete... Pe mute. Vorbesc de investiții, da? Ok. Afaceri, iarăși, o zonă extrem de importantă, pentru că de multe ori partenerul dezvoltă un business, iar cel de acasă zice, da mă, ăsta are o firmă, nu știu ce face el acolo, care mai are asociați, nu mai are. E foarte important să știi ce se întâmplă mai în spate, da? Polițele de asigurări, de viață și de sănătate, acte medicale cu analize și așa mai departe, pensii, testament. Și toate aceste documente foarte important, descanat și depus pe un memory stick care să fie la îndemână. Tu le-ai făcute așa? Da, eu le-am așa făcute. Ești o raritate. Sunt mama extrem de importante, pentru că nevastă mea știe, dacă are nevoie de ceva și eu sunt plecat din țară sau mai știu, știe unde să se ducă să-și ia singură, în caz de Doamne ferește cu tremur, incendiu sau mai știu ce, am luat acest biblioraft care are și actele scanate și am plecat din casă,
astfel încât să nu-mi petrec următorii 5 ani încercând să obțin copii după bacalaureat, copii după mai știu ce chestii. Da? Deci da, extrem nu, de important. Uite, îmi recunosc limitele în partea de... Deci sunt un minunat manager sau ministru de finanțe, sunt înfiorătoare la capitolul acte. Da. Birotică... Asta e un instrument da, vital pentru casă. Da, deci da, să da, ai da, un bibliograf da, da. Toată viața Corect. Ta și totul să fie acolo. Așa. Și după aceea am adăugat o recomandare, pentru că spuneam că femeile încep să dezvolte business-uri. Da. Am adăugat o recomandare legată de... Perioada de sarcină. A dezvolta un business. Da, și rugămintea sau recomandarea mea este nu începeți un business, pe cât posibil, în perioada de sarcină și imediat un an, doi după... Pentru că este o perioadă extrem de emoțională. Emoțiile și banii, business-urile nu fac casă bună. Okay. Și vei începe niște afaceri în niște zone la care nu te pricepi doar pentru că n-ai găsit nu știu ce bluziță pentru copilașul tău sau n-ai găsit nu știu ce cremă pentru copilul tău și bine, dar te după trezești. Naștere, să știi că eu știu femei care și-au început business-ul fix în perioada în care creșteau copilul și au acum niște companii serioase. Ok, se poate întâmpla, dar de multe ori te duci în niște zone într-un moment emoțional, n-am găsit nu știu ce cremă sau nu știu ce lăptic pentru copii mei și zici business, o să fac un business în zona asta pentru că nu există și atunci nevoie. Okay. Da? Din perspectiva asta. Orice lipsă a mămicii devine o idee de business și nu se întâmplă chiar așa. Adică faptul că nu există pe piață acel produs spune ceva două despre potențialul până la final, de piață. Rămâi deci, în zona de experiență. Întotdeauna rămânem în zona de experiență pentru că mă întâlnesc de multe ori la cursuri cu femei care au fost, nu știu, în zona de contabilitate sau de marketing și după aceea s-au dus și au început niște business-uri în domenii cu care n-au nicio legătură și o dau de gard și se întreabă de ce nu merge. Nu merge pentru că domeniul respectiv are foarte multe necunoscute da, pentru care cumva nu ești pregătit. Și iarăși o recomandare valabilă și pentru bărbați și pentru femeile antreprenori, stabiliți-vă o limită stop loss, adică o limită de bani, dincolo de care îți pui întrebarea mai continui sau nu, pentru că problema unui antreprenor este că se îndrăgostește de acest copil pe care l-a născut. Păi na. Acest copil nu business. Nu e da? Corect așa? Așa. Și uneori riști să te duci și să iei bani de acasă și să investești în business-ul ăsta pentru că mai e puțin. Mai e puțin. Mai e puțin și îl faci pe profit. Da, riscul și mor cu el de gât. Riscul e să ajungi într-o situație în care să sacrifici tot ce ai construit, ceea ce... Exact. Aici este o capcană. Femeile rămân acasă copilul, au un pic mai mult timp, poate, unele dintre ele, și zic, hai să-mi fac un business ca să fiu liberă, să nu mă întorc în corporație, că mă omoară aia acolo. Ajungi ca antreprenor, este o vorbă, antreprenorul e ăla care muncește 16 ore ca să scape de un program de 8 ore. Adevărat și asta. Da? Da. Și atunci intri adică într-o calcană care nu ai timp, nici de copil, nici de soț, nici de nimic, ești tot timpul preocupat. Poate de... doar dacă te transformi pe tine, și uite, îți propun să te gândești la tema asta, să te transformi pe tine în propria ta afacere. Pentru că s-ar putea să ai mai puține lucruri de rezolvat pe lângă dacă doar te vinzi pe tine ca și servicii și nu mă refer la matrimoniale. Mm-hmm. Mă refer la mintea și la know-how pe care l-ai, educație, în zona consultanță. De blogging, în zona de consultanță. Da, o să vin lângă tine pentru că există și o informație proaspătă pe care vreau să o dau. E, din păcate, un accident. Ministrul Transporturilor Răzvan Cuca a fost implicat în această dimineață în București într-un accident de circulație. Mașina nu era condusă de acesta. Socialdemocratul se află acum la spital pentru investigații. Vom reveni pe parcursul zilei, atunci când apar informații suplimentare. Îți mulțumesc tare mult, Adrian Soltanie. Ne vedem săptămâna viitoare și mulțumesc. Până atunci, puneți bani pe bani și, în principiu, nu cheltuiți mai mult decât câștigați. E o logică absolut simplă. Mâine dimineața la 10 dăm aici trezirea la Canviață pe TVR1. Numai bine să vă fie!